diamantul. Toții putem să fim de acord cu chestia asta. Diamantele te pot ajuta foarte mult ca să avansezi, să zicem, poate seria ta sau pe harta ta de Minecraft. Deci de aceea este foarte, foarte important să știi cum să le găsești. Iar astăzi o să vă învăț, dacă nu știți tehnicile astea, o să vă învăț cum puteți să găsiți diamante foarte ușor. Există 3 modalități prin care tu poți să găsești diamante foarte ușor și foarte elegant. Prima metodă prin care poți să găsești diamante ține foarte mult și de noroc. Ține foarte mult de noroc, ține foarte mult de generarea hărții. Ce vreau să spun prin chestia asta? Ei bine, din câte vedeți, suntem într-un village aici. Am fost spawnat undeva prin părțile alea pe acolo, ceva de genul acesta, și am găsit acest village. Deci un village nu foarte departe de spawn și avem un fierar. Iar în acest fierar poți să ai o șansă destul de micuță să găsești diamante înăuntru. Dar din păcate în acest village, nu chestul ăsta de aici din fierar nu are diamante. Dar, dacă mergem puțin mai încoace, o să descoperim că avem și un templu. Deci poți să găsești structuri random prin lumea ta, de exemplu cum este un village, cum este un templu din ăsta foarte, foarte frumos. Și dacă intri în templu foarte frumos și te duci aici jos la comoara din templu și deschizi chesturile, poți să găsești diamante foarte ușor. Efectiv, tu nu trebuie să faci absolut nimic, trebuie doar să explorezi și să găsești aceste minunății albastre, ca să zic așa, cred că sunt diamantele, sunt albastre. Diamantele sunt albastre. Deci poți să găsești foarte, foarte ușor diamantele dacă efectiv explorezi și nu trebuie să faci alte chestii, nu știu, complicate. O să vedeți puțin mai acolo ce alte chestii complicate trebuie să facem ca să găsim diamante. A doua metodă ține tot de explorat, dar de data asta trebuie să explorezi prin cave-uri. Deci exploratul prin cave-uri este unul foarte, foarte esențial și foarte important și trebuie în primul rând să știm să citim și coordonatele. Dacă vreți să învățați să citiți coordonatele. Ei bine, diamantele, întotdeauna, dar întotdeauna diamantele se vor spawna sub stratul 16. Din câte vedeți, ca să înțelegeți cum funcționează chestia asta, astea sunt coordonatele noastre. X, Y, Z. Pe noi interesează numărul acesta din mijloc, din câte vedeți.